Salut! Sunt Lulu și am să-ți prezint cum se pregătește planșa de windsurfing lovită pentru chituit. Iată care sunt materialele necesare pentru astfel de reparație. Cutter pentru îndepărtarea zonei lovite, coli abrazive de granulație diferită de la 600 la 1000 și un cauciuc paralelepipedic dur și drept ca suport pentru abraziv. Kit auto armat cu fibră de sticlă și pasta întăritoare. Scotch pentru delimitarea zonei ce urmează a fi vopsită și, bineînțeles, sprayul cu vopsea. Începem cu îndepărtarea materialului umplat cu ajutorul cutterului. Se îndepărtează toate părțile moi în jurul loviturii. Datorită construcției în straturi multiple a planșei, acolo unde este lovită, se simte moale la apăsarea cu unghia. Asta datorită comprimării spumei poliuretanice ce se află între cele două straturi de carbon, sau și mai rău, în cazul în care lovitura a fost puternică, a comprimării polistirenului expandat ce constituie corpul planșei. Se îndepărtează tot ce este moale și se curăță foarte bine șanțul creat de spuma poliuretanică dintre cele două straturi de carbon. Kitul trebuie să intre între cele două straturi de carbon pentru a avea o priză solidă și a nu se desprinde pe parcurs. Se curăță apoi marginile tăieturii cu o coală abrazivă până când se văd aproape 2 mm din fiecare strat ce compune învelișul planșei, respectiv lac, stratul de vopsea, primul strat de carbon, spuma poliuretanică dintre straturi, al doilea strat de carbon. Efectiv, trebuie să se creeze un plan înclinat, egal, pe care se depune chitul pentru a se face trecerea de la grosimea cea mai mare spre marginea foarte, foarte subțire, în mod egal. Privește acum cum se face o reparație la altă lovitură, de la capăt. La început părea că este doar o lovitură mică, apoi am descoperit că și în stânga, în colț, este moale și umflat, a trebuit să îndepărtez și acolo. Priviți cum iese lacul. Locul lui va fi luat de kit. Se verifică dacă a ieșit toată spuma poliuretanică dintre straturile de carbon. Soliditatea reparației, respectiv a kitului, este dată de prinderea kitului între straturile de carbon. Trebuie să se prinde ca un cârlig în laterale tăieturii. Yeah.
iar se curăță cu vinul. Priviți cum trebuie să arate curățarea vinului. La final se verifică dacă șanțul e curat. Apoi, cu mâna, să nu existe margini ridicate, și cu un obiect drept planeitatea deasupra reparației. Gata! Planșa e pregătită de chituire. Spor la treabă! Salut!